Bună și bine te-am regăsit! Astăzi o să scriem împreună litera G mic de mână și cuvântul gărgăriță. Eu sunt Oana Oana și îți doresc să petrești timp frumos alături de mine. Înainte de a scrie cuvântul gărgăriță, care înseamnă buburuză, vreau să-ți arăt din ce elemente grafice este compusă litera G. Avem linia de sprijin, ovalul și o buclă. Acum voi scrie aceste trei elemente grafice legat astfel încât să formăm litera G mic de mână. Până aici seamănă cu litera A. Doar că nu-i voi face bastonașul, ci cobor pe linie, ating linia de jos și mă întorc cu bucla. O opresc aici. Este important să vezi cum se leagă litera G de o altă literă. De aceea vom scrie cuvântul gărgăriță. Despart în silabe. Găr. Se aud sunetele G. A. Și R. Găr. A doua silabă este G. Încă o dată G. A. Găr. G. Ri, r, și i, și ultima silabă, găr, gă, ri, ultima silabă este ț, ț, ă. Oricât de lung ar fi un cuvânt, dacă îl despart în silabe și îl scriu pe silabe, mi este mult mai ușor. Gărgăriță, gărgăriță. Acum, te rog să scrii și tu cuvântul gărgăriță. Dacă vrei, poți să și desenezi una. Îți doresc spor la lucru!